Ham, ham. Băieții, vrea să ziceai o cușcă ca a ta? Așa, băieții stau în cușcă, nu? Da? Înseamnă că diseară îl bag și Cornel în cușcă, nu? Nu, e prea mare. E prea mare? Da, e doar mai mic ca dompa. Ca tâncă. Și dorme ei diseară? Ha? Dorme acolo? Da. Bine. Am tarit, mă gând de ploaie. Se ascund de ploaie? Da. E foarte bine. Aici... Ce te înșelbi și capătul? Gândează-l pe șorțul cum face ham, ham. Ăla e câine rău, trebuie să scriu acolo câine rău, o? Așa-i, Răzvan? Da. Scriu câine rău? Da. Bine. Nu, că ne cuvinte de că nu dăm. Cu minte. Cu minte e? Da, că ne cuvinte trebuie să fie. Hai, du-te, mă. Dă-te ești frumos acolo în curs. Ham! Păi, Spinero, unde îl mai țin, da? Unde mai stă Nero? Acolo. Acolo? Da. Dar nu încape cu celălalt. Ba da. Ba da? Da. Așa am eu și la pământ, nu? Deci înseamnă că. Băi, Răzvan, dar ești grozav, mă. Ham! Te-a dus un lănțușor la gât? De ce? Așa, da, așa sau că ți-ai cu lănțușorul la gât? Da. Da? Da. Bine, mama, bine. Numai pe acolo mai stat. O să te aici. Unde mă aștept? Aici. Dar eu unde plec? Eu unde plec? S-a dus la tot pentru cărele